Nimic din agresivitatea și comportamentul Rusiei nu poate fi explicat prin extinderea NATO. Nu sunt decât vorbe goale, nesusținute în niciun fel prin fapte. Nici în 1999, când Polonia a intrat în NATO, nici în 2004, când au aderat la alianță alți vecini estici, inclusiv România, Moscova nu a avut mare lucru de obiectat. La începutul primului său mandat, președintele Putin avea chiar intenția unui parteneriat Rusia-NATO. La summitul NATO de la București din 2008 s-a discutat într-adevăr despre intrarea în alianța Ucrainei și Georgiei, dar fără vreun plan clar sau calendar precis. Europenii n-au dorit să supere Rusia, practic. De fapt, la acel summit nu s-a decis nimic, iar posibila aderare a Ucrainei era oricum puțin realistă. Pentru că, potrivit sondajelor de la acea vreme, cel mult 20-30% din populația ucraineană își dorea această aderare. De fapt, și Suedia și Finlanda, țări care erau neutre la acea vreme, erau în general împotriva aderării la NATO, iar subiectul nu era discutat la modul serios la nivel politic. Respectiv, invazia rusă în Crimea și Donbass din primăvara anului 2014 nu are nicio legătură cu extinderea NATO, despre care nu se vorbea de facto. Trecuseră 6 ani de la summitul de la București, nimic semnificativ nu se întâmplase și era puțin probabil să se întâmple. Agresiunea Rusiei din 2014 are însă legătură directă cu teama lui Putin față de extinderea spațiului de comerț liber, că asta înseamnă acordul de asociere cu Uniunea Europeană, semnat în acel an de Ucraina, de Moldova și de Georgia. Are legătură deci cu frica de extinderea democrației care vine la pachet cu acordurile respective. Ăsta e adevărul și el trebuie repetat. Nu e și n-a fost niciodată vorba de NATO sau securitatea Rusiei, pentru că nimeni nu amenință și n-a amenințat militar Moscova, nici în 2014, nici în 2022. Putin a pornit un război distrugător cu sute de mii de morți și milioane de refugiați și l-a escaladat în 2022. Toate doar pentru a împiedica niște state suverane recunoscute ca atare de Moscova să semneze un acord soft cu piața europeană comună și să devină puțin mai prospere prin comerț, ceea ce era dreptul lor să o facă. Toată cronologia evenimentelor, pas cu pas, demonstrează acest lucru. Agresiunea Rusiei este motivată de teama de democrație, de alegeri libere, necontrolate de Kremlin, teama de Uniunea Europeană. Asta a vrut Putin să împiedice atunci când și-a atacat vecinii, nu să oprească vreo acțiune militară care ar fi fost pornită împotriva Rusiei, o acțiune pe care nu o punea nimeni la cale, nicăieri. De fapt, chiar și astăzi, Putin e relaxat în privința NATO. După 2022, a golit, practic, frontiera vestică de trupe ca să le ducă la măcel în Ucraina. Evident, el știe bine că niciun stat NATO nu va ataca Rusia dinspre vest, chiar dacă se duce un război devastator în Ucraina. Așa cum nimeni nu a atacat Rusia în anii săi de așa zisă slăbiciune în deceniul 90. Dimpotrivă, Occidentul a încercat să o ajute pe toate căile. Rusia nu e deci o victimă a NATO sau oricui altcuiva. Rusia e victima propriei sale politici paranoice, iar prin asta, în realitate, e un agresor neprovocat.